dau note la ce melodie. Hai să începem. Dau pe YouTube. Eu știu că așa să scriu eu mereu muzică nociv sau așa. Îngerașii mei, toți pe Minecraft dați play. Hei, am văzut niște zombie, hai pe ei. Mă urc pe un porc și zic să fugă tare. Bagă mare, mare sau nu primeie mâncare. Fug toți când la vinia e pe zonă. 50k, postez episoade o tonă. Filmez de vreo oră. Joc de glezne, sunt în formă. Dau de un creeper, face boom, încep un live Minecraft. Îngerașii rup butonul de subscribe Minecraft. Dau de un creeper, face boom, încep un live Minecraft. Minecraft, dau de un creeper, face boom, încep un live Minecraft. Îngerașii rup butonul de subscribe Minecraft. Dau de un creeper, face boom, încep un live Minecraft. Să vină găinile, că facem petrecere și știi ce? Să vină și oile, ratonița e DJ pentru îngerașii ei, îți e sete. Bea un suc de morcovei, clanul este easy. Lavinia Foxy, Ovidiu 700, Nociv și Houdini. Party, am văzut un scheleton și l-am întrebat unde este plana de raton. Face boom, încep un live Minecraft. Îngerașii rup butonul de subscribe Minecraft. Dau de un creeper, face boom, încep un live Minecraft. Dau de un creeper, face boom, încep un live Minecraft. Îngerașii rup butonul de subscribe Minecraft. Dau de un creeper, face boom, încep un live Minecraft. Da, nu știu ce note să-i dau. Mă gândesc că nu a avut nicio greșeală la asta chestii. Îi dau nota 10. Îi dau nota 10, mi-a plăcut. Vreau să spun, dacă vreau și să comentez la melodia asta, chiar n-am avut de comentat. Și repet, de data asta nu o să ne jucăm Among Us și o să dau note la muzică. Deci, repet. Și să rupeți butonul de like și nu uitați să vă abonați și să scrieți comentarii respect și o să primiți o inimioară de la mine. Asta a fost eu, Ricardo, pa, pa!